Bună ziua! Bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu. Pentru că la tutorialul cu glugă, doamna Adriana m-a întrebat de floarea din colț, am zis să-i facem tutorial. Avea nevoie de o croșetă. Eu am croșeta asta de 2, de un ac ca să ascundem capetele, de foarfecă să tăiem firele și eu voi folosi pentru frunze acest fir Lotus, culoarea numărul 3020, este sil cu bumbac. Și pentru inimioară voi folosi acest fir. Este un fir acrilic, unde ne scrie aici. Da, vă voi lăsa link în descriere cu ambele fire de unde le puteți lua. Și ce am vrut să vă spun. Eu am făcut 2 modele de inimioară. Astăzi o să vi le arăt pe acesta, dar o să vă spun și cum l-am făcut pe ăsta, pentru că este exact același model, doar că nu am terminat de făcut modelul ca aici. Deci dacă punem așa inimioarele, eu practic am terminat modelul în partea asta. După ce am făcut, vedeți, acest... Stai să aranjăm puțin. Deci după ce am făcut această parte, aici am făcut 2 ochiuri de lanț între 2 piciorușe înalte și m-am dus după aceea doar cu piciorușe înalte până aici și aici am făcut un picioruș alunecat și am încheiat. Dar eu de data asta am să vă arăt pe aceasta care este puțin mai mare. Voi însă alegeți să faceți varianta care vă place. Despre frunze. La frunze, iar așa, am să vă arăt un model pe care voi îl puteți adapta făcând mai multe sau mai puține ochiuri de lanț la început și astfel veți avea mai puține piciorușe pentru a crea frunza. Eu aici am deja 2 modele făcute. O să mai facem unul cu acest model, adică folosind același număr de ochiuri de lanț, doar că aici nu voi mai face piciorușele acestea triple. Dar pe rând vom vorbi despre toate aceste etape. Prima dată vom lucra inimioara și după aceea vă arăt continuarea. Era să uit să vă spun că vom mai avea nevoie și de un ac de broșă. Eu am din acesta, dar voi puteți folosi de oricare aveți. Și dacă doriți, puteți, de exemplu, eu am acest bețișor cu o perluță din asta și puteți să-l puneți, de exemplu, așa. Dar lucrurile astea sunt opționale în funcție de gusturile fiecăruia. Și acum, da, zic să trecem la treabă. Și acum voi lua croșeta și firul meu roșu și vom face în felul următor. 4 ochiuri de lanț. Nu strângeți foarte tare lucru ca să puteți introduce ulterior croșeta ușor. 2, 3, 4. Și în acest prim ochi vom face 11 piciorușe înalte. Pentru a lucra piciorușul înalt, eu iau ață după croșetă, introduc aici în primul ochi, agăț firul și trag, agăț firul din nou și trag prin următoarele 2 și agăț firul din nou și trag prin următoarele 2. Sunt convinsă că știți deja cum să fac, deci voi continua să fac așa. În total 11 piciorușe din acestea înalte. Am făcut 1, 2, 3 și 11. Și în acest moment am 11 piciorușe înalte plus cele 3 de la începutul rândului care sunt practic un picioruș înalt, deci vom avea în total 12 astfel de piciorușe. Și acum, aici în al 3-lea ochi de lanț de la începutul rândului, eu voi face un picioruș alunecat pentru a închide acest cerc. Și ulterior, la firul ăsta, voi tăia paietele de pe el și mă voi duce cu acul așa pe sub ochiurile acestea și voi strânge bine lucrul.
Și acum cum continuăm? Voi face 3 ochiuri de lanț și apoi în fiecare deci aici avem următorul ochi. Ei, noi vom merge doar prin bentița asta, prin bareta asta din față. Da? Aici este cea din spate, noi vom lucra doar în astea din față. Și vom face picioruș înalt în fiecare astfel de baretă. 2. Eu voi număra și ăsta, da? Și voi avea în total 12. Și mă duc și bag croșeta așa și fac un picioruș înalt. Fac treaba asta până la finalul rândului și vă arăt cum continuăm. Și 12. Și în acest moment am terminat de lucrat în partea din față a fiecărui ochi. Și acum ce va trebui să facem? Aici nu mai închidem rândul. Și prin bareta asta din spate, nu știu cum să vă arăt să mă asigur că se vede. Deci prin această baretă care ne-a rămas, vom face în felul următor. Câte 2 piciorușe înalte în fiecare. Dacă vreți, aici puteți pune un marcator ca să știți ulterior dacă ați făcut sau nu cele 22 de piciorușe înalte. Pentru că va trebui să faceți câte 2 piciorușe înalte în fiecare ochi. Și aici este locul acela unde eu v-am spus că practic nu am, deci la prima inimioară nu am făcut și următorul rând. M-am oprit cumva la această parte de model. Stai să nu pice marcatorul de aici. Deci va trebui să facem câte 2 ochiuri, 2 piciorușe înalte în fiecare astfel de spațiu. Și acum să vă arăt. Deci aici, în acest moment, eu am același model ca aici. Și atunci ce am făcut eu? În următorul spațiu, noi trebuie să facem 2 piciorușe înalte, dar eu am făcut un picioruș înalt, 2 ochiuri de lanț și aici m-am dus și am făcut un picioruș alunecat, forma un pico-picot, știți voi că nu știu nici acum denumirea exactă. Și după aia în același spațiu am făcut încă un picioruș înalt și astfel mi-a ieșit vârful acesta de inimioară și am continuat să fac câte 2 ochiuri de lanț până am ajuns practic din nou aici unde am făcut un picioruș scurt, 2 ochiuri de lanț, nu, 2 piciorușe înalte, unde am făcut un picioruș scurt și am terminat rândul. Dar pentru că vreau să vă arăt cealaltă variantă, sper să pot să desfac aici fără să ciufulesc prea tare firul, voi continua să fac câte 2 piciorușe înalte în fiecare astfel de ochi până ajung la capătul rândului și va trebui să am 22 de astfel de piciorușe înalte. Și am ajuns la ultimile 2 piciorușe înalte și voi face 21 și 22. Și am zis să puneți semnul ăsta pentru că puteți acum număra să vedeți dacă aveți cele 22 de piciorușe înalte sau nu. Dar eu marcatorul voi da la o parte. Și ce vom face în continuare? Aici, dacă ne ducem pe spatele lucrului și ne uităm, avem aceste barete rămase între cele 2 rânduri, da? 1, 2, 3. În aceste barete va trebui să lucrăm. Și ce vom face în continuare? Voi lua de 2 ori firul după
croșetă și în prima baretă de genul acesta mă voi duce și voi face un picioruș din acesta dublu. Iau de 3 ori firul după croșetă și în același spațiu voi face un picioruș din acesta triplu. Voi face 2 ochiuri de lanț și voi face un pico din acesta. Din nou, iau de 3 ori firul după croșetă și în același spațiu voi face un picioruș din acesta triplu. Voi lua de 2 ori după croșetă și voi face în același spațiu un picioruș dublu. Și acum vom trece la ochiul următor. În ochiul următor voi face 2 piciorușe duble. Duble înseamnă că iau de 2 ori firul după croșetă. Și mă duc aici pe spate în următoarea astfel de baretă. Da? Și voi face 2 piciorușe duble. 1, în același spațiu încă 1. Și am făcut 2. Ne vom duce în următorul ochi și voi face 3 piciorușe triple. Iau de 3 ori firul după croșetă, mă duc aici în următorul spațiu și fac în el 3 astfel de piciorușe. 1, 2, 3. În următorul spațiu voi face același lucru. Din nou, 3 piciorușe înalte. 1, 2 și 3. În următorul ochi voi lua doar de 2 ori firul după croșetă. Mă duc pe spate și voi face un picioruș din acesta dublu și acum un picioruș înalt. Aia înseamnă că iau o singură dată după croșetă și fac un picioruș înalt. În următorul spațiu voi face o jumătate de picioruș înalt. Asta înseamnă că am luat firul după croșetă, scot firul după ce am introdus prin bareta noastră de acolo din spate și voi trage prin toate cele 3 ochiuri formate. Și în același spațiu voi mai face un picioruș scurt. În următorul spațiu voi face un picioruș alunecat, voi tăia firul și în acest moment avem inimioara gata. Este un model destul de simplu, nu e foarte complicat și v-am spus, dacă nu vreți să faceți așa de mare, puteți să alegeți prima variantă și să vă opriți înainte de a face acele piciorușe triple și duble. Dar acum aveți exemplele acestea, putem trece mai departe. Și ce vom face? Vom face frunzele. Pentru frunze iau firul meu și voi face acest model de frunză identic nu. Încep cu același număr de ochiuri, doar că nu voi face aceste piciorușe pentru a-i da atâta lățime frunzei. Și vă spun ce avem de făcut. Și unde este diferența între asta și cea pe care lucrez eu, pentru ca voi să aveți mai multe variante. Voi face 15 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 14, 15 ochiuri de lanț. Și voi face un ochi de lanț și
în următorul spațiu voi face un picioruș scurt. În următorul spațiu voi face o jumătate de picioruș înalt. Voi lua firul după croșetă și voi trage prin toate cele 3 bucle. Un picioruș înalt. Iau firul după croșetă. Și voi face un picioruș înalt. Trag prima dată prin primele 2 și prin următoarele 2. Și acum voi face un picioruș dublu în următorul ochi. Iau de 2 ori firul după croșetă și voi face un picioruș dublu. Și trag prin primele 2, agăț din nou prin următoarele 2 și agăț din nou prin următoarele 2. Până aici este identică și aceasta. Acum, aici, am 6 piciorușe triple. Iau de 3 ori firul după croșetă. Doar că la asta nu voi face la fel. Voi face doar piciorușe duble. Adică iau de 2 ori după croșetă și voi face 6 astfel de piciorușe. 1, 'Aceste 6 piciorușe duble la cealaltă frunză au fost triple. Și acum un picioruș dublu. În teorie aici avem 8 piciorușe duble. Dar eu am vrut să vedeți care e diferența între unul și altul. În cazul în care vreți să o faceți așa, să știți că acolo sunt 6 piciorușe triple. A fost un picioruș dublu, acum voi face un picioruș înalt. O jumătate de picioruș. Și în ultimul ochi voi face 3 piciorușe scurte. Pentru practica ne întoarce să lucrăm pe partea cealaltă. 1, 2, 3. Și eu voi lucra peste acest fir ca să se ascundă aici pe marginea frunzei. Și voi face o jumătate de picioruș înalt. Voi scoate prin toate cele 3. Un picioruș înalt. Și acum urmează cele 8 piciorușe duble sau un picioruș dublu, 6 triple și un picioruș dublu. Eu cum am piciorușe duble voi face 8 duble și iau o singură dată după croșetă. Deci luăm de 2 ori. 1. Să numărăm aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ultimul. Deci numărasem greșit. Și 8. Acum vom face un picioruș înalt. O jumătate de picioruș înalt. Și un picioruș scurt. Și aici, la începutul nostru de rând, în acest ultim ochi, vom face un picioruș alunecat. Și voi face un ochi de lanț. Și acum mă voi întoarce pe mijlocul acestei frunze, făcând aceste piciorușe alunecate pentru a forma mijlocul frunzei în acest fel. Deci mă duc aici, scot firul și fac picioruș alunecat. Mă duc în următorul spațiu, agăț firul și voi face picioruș alunecat.
Pasul ăsta practic este opțional. Dacă vreți să se vadă frunza așa, îl faceți, dacă nu puteți să lăsați frunza așa cum este. Și mai ar fi un pas. Înainte de a face partea asta, dacă doriți, puteți frunzele să le apretați ca să stea mai drepte sau să mai faceți un rând de piciorușe scurte de jur împrejur peste o bucată de sârmă. Astea sunt două variante pe care le aveți la îndemână. Alegeți varianta care vă place cel mai mult. Dacă alegeți să puneți sârmă, veți face picioruș scurt în fiecare ochi de la frunză și abia la sfârșit veți face partea asta pe care o fac eu acum de piciorușe alunecate. Și eu voi mai face o frunză, dar nu voi mai face piciorușe duble. Atâtea. Voi face câte două piciorușe înalte, pentru că noi aici avem doar unul, și în loc de primul picioruș dublu voi mai face un picioruș înalt și apoi voi face 6 piciorușe înalte și din nou iarăși două piciorușe duble. Deci practic ce v-am spus eu că e aici, voi lucra aici, dar în loc de cele 6 piciorușe triple de aici, voi face 6 piciorușe înalte și atunci cele înalte de aici vor fi piciorușe, cele duble dinaintea celor triple vor fi piciorușe înalte. Sper să nu vă fi zăpăcit foarte mult. Și acum zic să las un fir mai lung puțin ca să mă ajut după aceea de el la cusut. Voi scoate firul aici pe dosul lucrului. Și când voi aranja frunzele pentru inimioară, voi vedea cum le voi coase. Ca să se vadă cât mai frumos. În modelul original avea o frunză așa mai mare, alta mare peste, una mică și subțire între ele și una mică în partea asta la alta. Dar astea sunt lucruri pe care voi le faceți așa cum doriți, că nu spune nimeni cum anume trebuie să arate. Deci, practic, eu aș avea acum așa, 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 așa și aici voi mai face o frunzuliță, exact cum v-am spus, cu 15 ochiuri de lanț, doar că aici nu voi avea piciorușele duble 8, ci doar 6. Imediat vă arăt și acea frunză. Am terminat și ultima frunză și o voi pune aici să-mi iasă așa dintre frunzele acestea și inimioara o voi prinde așa. Eu zic că arată bine. Așa că ce va trebui să faceți este să puneți și voi în felul acesta, adică să faceți în felul acesta piesele principale și să le puneți după cum vă place vouă. Și acum să vă mai arăt o dată frunzele. Aceasta este cea cu picioruș înalt, dublu, 6 piciorușe triple, dublu și picioruș înalt. Aici am cea cu 8 piciorușe duble și aici am 2 piciorușe înalte, 6 piciorușe duble și 2 piciorușe înalte. Se poate vedea că forma se modifică în funcție de această treabă. Și aici am doar 10 ochiuri de lanț, da? Deci doar 10 ochiuri de lanț și am picioruș scurt, jumătate de picioruș, picioruș înalt, picioruș dublu 4 și iarăși picioruș înalt. Deci practic astea le faceți voi în funcție de preferință. Eu acum voi aranja din nou aceste frunze, le voi coase una de cealaltă,
V-am spus, nu trebuie să vă stresați foarte mult, e după cum vreți voi să arate, cum vă plac, cum în felul acesta am să le prind unele de celelalte. Voi încerca să prind și aici între ele, voi coase exact cu aceeași culoare și abia ulterior mă voi prinde de inimioară. Și practic cam așa arată această broșă. Eu am un fipt ăsta aici, dar cum am spus și la început, este ceva opțional. Mă gândesc că aș putea să-i fac o buclă și să-l prind chiar în vârful acestei inimioare. Dar și fără pietricică. Pietricica parcă îi dă o notă așa mai de eleganță, dar și așa mie îmi place tare, tare, tare mult modelul acesta. Se poate face cu orice culoare vă place, dintr-o singură culoare, fără să fie două culori așa ca la mine, deci variante aveți infinite. Fire cu care să lucrați la fel cu orice, absolut orice fir vă place. Mie îmi place că ăsta are un pic de ținut așa. Eu o să fixez frunzele astea cu fixativ. Prima dată am să încerc să le calc, să văd cum rămân în momentul în care sunt călcate, dacă stau fixe, dacă se apretează perfect sau va trebui să pun și un pic de fixativ pe ele. Eu cred că este un model minunat de pus pe geacă, palton, pe o bluză. Face ca toată ținuta să-și schimbe aspectul. Și cum tot se apropie perioada asta de Valentine's Day, poate fi un cadou pentru care inimioară. De dragobete iar avem
dragoste, inimioare, iubire și așa mai departe, sau pur și simplu vine mărțișorul, îi puneți un șnur roșu cu alb și poate fi cadoul perfect. Până la urmă sunt niște accesorii mici, dar făcute cu drag și cred că asta este tot ceea ce contează. Persoana care va primi un astfel de cadou din partea voastră ar trebui să se simtă specială, pentru că lucrurile astea se fac din suflet, se pune multă pasiune și dragoste acolo când sunt lucrate și eu cred că lucrul ăsta este de fapt de apreciat. Vă doresc sănătate multă, spor în tot ceea ce faceți și să ne auzim cu bine la un nou tutorial.